Salut și la Scan. Citiți să facem o reacție la 2 episoade de la RGR din viața de până după o tonă de timp de când am mai făcut o reacție la RGR. Dar hai să nu mai lungim și hai să începem reacția la RGR. Și apropo, RGR, dacă te întrebi, e și eu refilmez acum filmare, tot clipul, am pierdut clipul pentru că am pierdut cea de filmare. Că am pus-o pe chip ca să se editeze și am așteptat deja 2 zi și încă am primit-o înapoi editată. Deci refilmez totul, trebuie să refilmez totul. Oricum apar tot azi că o filmez, cred că înainte cu 3 ore să o pusez, cred că o filmez, nu sigur. Nu știu dacă o să o pusez la 18 sau 19, habar n-am. Dragi spectatori, astăzi revenim cu știri incendiare. În seara aceasta s-au aflat rezultatele alegerilor parlamentare. Ei bine, câștigătorul este Poseidon Shark cu 39,5%. Ai. Și toți care ziceau că nu prea ai șanse să câștigi tu Poseidon Shark și chiar RGR a zis că nu am șanse și uite, am câștigat. Bine că au votat oamenii, adică comunitatea nu a decis să facă nică. El n-a avut nicio putere aici, că erau voturi pe comunitate care cine câștigă. Atunci cine decide comunitatea să câștige, ăla câștigă. S-a scăpat chiar acum graficul. Au berea Poseidon cu 39,5% câștigă și asta îl pune automat pe Poseidon prim-ministru României pentru următorii 4 ani. România, ești bun. Poate Băristaunului. Urmat de PIDR-ul lui Andrei Gaming cu 24,7%. Adică lui RGR. O diferență destul de mare. Apropo, o să ne bazăm și pe creștere. Astea sunt rezultatele din 2058. Ei bine, atunci AUBR obținuse 19%. Deci au o creștere de 20,5%. Da. Totuși, la 19,3% într-o perioadă când am toți se cam luau de mine. Bine, și în viața reală se luau, unii ziceau, el știe deja RGR faza. Atunci cu faza aia când zicea că eu strător și nu știu ce, în fine. PIDR-ul are o creștere de 24,7%, PVP-ul a scăzut foarte. Logica e 27,7%, care crește dacă el nu a insistat până acum. Acum 4 ani de zile au obținut 28% și au reușit să obțină primul loc în grup. Ei bine, în 2062 au scăzut drastic, minus... Și să mai zici de ăștia, de pe TIB-ul, care era pe locul 2 și eu... Minus 15,7%. Asta cred că era de Fardinu, Fustix și eu, Fardinu bun, Fustix. Da, și pentru PVB-ul au scăzut foarte mult. Același lucru putem spune despre PTIB-ul lui Teddy. Ăla e și mai rău. Uite și tu, de la 26 la 4, ceva. Teddy a obținut 20% în 2058. La 4. Ei bine, în 2062, după cum puteți observa, în 4, ceva. Aproape era să nu intre în guvern, pentru că a fost la egalitate cu PSD-ul lui PSD-ul lui Partidul și PMB-ul lui Preda Ciprian. Ei bine, PTIB-ul și PSD-ul au reușit să intre în guvern datorită ultimelor 200 de voturi. Pentru că am numărat la secție acolo și am constatat că cel mai multe voturi dintre aceste două au fost pentru PTIB, după aia urmat PSDB și PMB-ul aproape era să intre în guvern, dar n-a intrat. PSD-ul o scădere foarte slabă de 5,1%, ei care la un moment dat erau pe primul loc. Ei erau la un moment dat pe primul loc într-un sondaj. Da, după ce au făcut nu știu ce canal acolo, că știți, dacă v-ați uitat la seria mea de reacții și dacă vă uitați la seria Viața de Plină, știți că ăsta, liderul partidului, a făcut un scandal acolo în partid, fiindcă nu era de acord să facă o coaliție. Așa. PMB-ul exact aceeași chestie, au scăzut foarte, așa, 15,9%. PMB-ul are o creștere de 4,9%, USBR-ul are o scădere de 2,3%, PNLB-ul are o creștere de 2,7% și PBR-ul are o scădere de 3,8%. Ei bine, avem în momentul de față avem un partid nou în guvern și acela fiind PIDR-ul. Ei bine, în momentul de față USBR-ul își face bagajele din guvern și se mută, bineînțeles, în blocul unde este partidul acestora și PIDR-ul se mută în guvern. Da, ei cred că singurii care n-au intrat în guvern dintre partidele care erau în guvern, cei 5 partide care erau în guvern acum, nu știu câteva, adică fix la care a început cearta, nu, te rog frumos curajos, parcă era partidul lui, dar nu sigur, dacă greșesc să ziceți în comentarii, te rog frumos să nu se fie pe mine, dar că zic că acum legat de serii, nu viața reală. Nu. Ei bine, noi în momentul de față că l-avem acum putem să... Doar el a pierdut, când el voia să scape de toți ceilalți de acolo, în principiu voia să facă, nu fie ceilalți într-o coaliție singuri. Asta era o idee. Primarul orașului și cu Poseidon, pentru că nu știu, o să pun chiar acum pe ecran, domnul Poseidon Shark astăzi între orele 10 și 11 a fost văzut cum a intrat în casa primarului.
Salut, lume, bună seara, realitatea internă. Vreau înainte să las pe domnul Poseidon să zic că vreau să îl felicit pe domnul Poseidon. Oricum, era clar, într-un fel, că el o să câștige, pentru că nu mă așteptam, chiar după cum zicea lumea din sondaje, să terminăm pe primul loc, pentru că totuși suntem un partid abia înființat de 4 ani de zile, Da. nu prea avem experiență, dar o să prindem experiență. Păi, totuși, să întorc că eu care, partidul meu care era pe locul 3, a ajuns pe locul 1, mie. Norocul meu a fost că eu acum, fanii tăi au început din nou să mă susțin și pe mine, pentru că au văzut că noi ne înțelegem și în serie. Și plus că au văzut că au început să iubească pe ea și au zis, pe ce să alegi dintre ăștia 3 feoști lideri și hai să-l alege pe ăla rău cel mai mic, adică pe mine. În acești 4 ani, eu am încredere în Andrei Gaming, am încredere în domnul Poseidon ca și prim-ministru. Nu zic că n-am avut încredere în Mr. Fuzi, că sigur o să ne audă, bineînțeles, dar am mare încredere în Poseidon. Acum, nu știu ce să zic, n-am decât să îi răspund domnului Poseidon pentru ce a anunțat și de realitatea internă acum câteva zile în ziar. Răspunsul meu pentru coaliție este un mare da. Andrei Gaming, dacă vezi asta, el nu este aici cu noi, te felicit care vrei să crești procentajele, să intri în guvern, este valabil. Păi, partidul ăla al tău, partidul lui Andrei Gaming, a intrat în guvern datorită pentru că e partidul tău și pentru că e partidul tău, care e altul liderul lui, deși partidul tău. Din cauza asta, oamenii au asociat cu al tău și direct. Coaliția cu AUBR-ul, plus că AUBR-ul am fost și eu în el, este un partid care are exact aceeași ideologie ca noi. Singura problemă, culmea, un partid de extremă dreaptă are un lider pro-european. Păi tu m-ai fost ca lider, nu eu m-am fost ca lider și tu m-ai fost, ai uitat? Ați de seama, vă rog. Bun, da, ce pot să spun este că coaliția se va face doar că deocamdată nu, pentru că nu vreți să venim la un nou nume de coaliție și doi la mână, plănuiesc că vreau să întreb chiar acum pe domnul Poseidon dacă este de acord ca în această coaliție să participe și domnul de la PSD, Partidul Social Democrat din Băristean, Fardinu, pentru că totuși mi se pare că nu are o ideologie așa de apropiată ca a noastră, dar eu zic că... Dar nici eu n-am o ideologie apropiată cu Atamus. Să ne explicăm cu toții trei. În orice caz, nu vreau coaliție cu PTIB sau PBB, pentru că nu vreau din nou scandal. Salutare! Eu știu să fie un scandal monstru. Domnule Răzvan, că sunteți alături de mine în momentul de față și voi votați pe AUBR. Sunt nevoie să mă gândesc la propunerea lui Regele cu alianța împreună cu un partid social-democrat. Frumoasă, ce zici? Facem ceva în seara asta? Iar sună, băgați ceva în ea de telefon să-mi fac toată ziua a sunat. Ce mai vor ăștia de la știri? Le-am zis clar, nu vreau să afle nimeni de coaliție și mai departe. Ia mă! Alo, bună seara! Fraiere, tu chiar crezi că o să scapi de mine? Tu chiar ai crezut că o să... Mihint, ăsta este domnul fost președinte al țării înainte de RGR. Domnul s-a încapat că a uitat. O să aflați mai devreme. Cred că a greșit numărul. În curând o să mori, o să luăm puterea înapoi. Auzi, mă, Ciocoflendere, tu cine te crezi să vorbești așa cu mine? E la închisoare, boss, ăla. Nu știu, vreau să fiu rău, dar ăla e de la închisoare. Eu sunt primarul din Băristean, omul care a băgat mulți hoți și corupți la pușcărie. Și am pușcat nu știu câți soți și corupți. Am pușcat nu știu câți ori și corupți. Nu, el a urât hoții și corupții, că legea au decis să-i dea pedeapsa cu moartea. Și nu ei l-am pușcat, că politicii. Așa cu mine. Eu cred că o să aibă aceeași stată și domnul ăsta. Oh, ba da, că nu crezi unul dintre ei. O să mori, Răzvane. Auzi, bă, Ciocoflendere, crezi că nu poți să-ți memorezi numărul să mă duc la poliție? Nesimțitule, să-ți fie rușine, așa educația la părinții tăi. O să revin la putere și când o să revin, țara va fi pe mâinile mele și voi face ce vreau cu ea. Pe când zic eu vreo două, te omor. Bă, nu mă omori tu pe mine, mă. Nu mă omori tu pe mine. Eu te bag pe la pușcărie până mă omori tu. Nesimțitule. E la pușcărie, boss. E la pușcărie. E la pușcărie deja. Cu mine. Deja e la pușcărie, boss. Nu prea ai ce să mai faci. Ce ani ai? E mai mare decât tine. Boss. El era generalul ăsta, nu știu cum se numește, unde a fost Ana Pop, fostă primăriță. Am un lapsus acum uriaș de nume. El a uitat... Bine, cum te cheamă pe dumneata? Alo? Alo? Am închis, era frică de mine, cred. De ce? Ești bun, ești bun. Sure. Ești bun, boss. Să-i dai jos singur covorul. Sunt, Mihai, salut, tata, dar ce faci aici? Tata, cine era nenea de la telefon? Sincer să fiu, nici eu nu știu, Mihai. Cineva, nu știu, un nebun, un nesimțit, pur și simplu needucat, care nu pot să-i spun. Un corupt care tu l-ai băgat la pârnaie. Un hoț, un comunist, să zicem așa, ca să vă dați idei seama. Voi care vă uitați la serie, care știți seria, cred că vă dați seama dacă vă zic ăla care a încercat să pună țara în comunism din nou, ăsta aparte. Președintele care încerca să pună din nou țara în comunism, de răgâră. Cred că vă prindeți. De ce a zis că te omoară? Au auzit.
A ascultat totul. Nu ca și cum tu ai urlat de te-a auzit tot orașul. Bă... Dar de ce plângi? Oh, nu. Ce zi spune lui ăsta, micu? Că m-a amenințat unul cu moartea? No, bun, asta e rău. Mă sperie. Hai să continuăm. Bine, și dacă vă întrebați, pentru că am tăiat o parte, pentru că nu a mers ceva și a trebuit să fac pauză nu știu câte ore ca să pot să filmez partea a doua. Că am pierdut, dar nu știu cât oară clipul, ca handicapatul, că nu știu, am reușit să-l șterg, că ștergeam ceva din telefon și am șters și clipul ăla și acum trebuie să-l refilmez, partea asta vorbim, că partea cealaltă încă o am. Deci hai să filmăm. De asta pun și pe viteza a doua ca să... Dar sincer, acest intro mă sperie. Și nu prea place, nu-s prea fan. Asta îmi place. Așa se face și la mine și la el și la mine pe canal mare și la el și la mine pe canal la ambele canale și ăsta mare și ăsta secundar, dar și ăla de reacții, că și pe ăla voi începe din nou să postez mai des. Dar și aici. Ok, dar băieți, dar voi sunteți normal, că îmi pare rău. Bă, ăsta, eu nu fac așa ceva. Eu nu fac. Deținuți, vă anunț după cum. Aveți 10 minute pauză. Hai. Mâncați, vorbiți, faceți ce vreți. Până atunci eu o să stau aici să vă păzesc. Bă, băieți. Da, cât de bine ai păzit, boss. Ăsta, Pascovici. Porescu, uite, ăsta. Cred că știți. Și cât de bine ai păzit că ăsta s-a amenințat șeful, boss. S-a amenințat șeful, adică pe domn primar. Postul președinte. Sunt închis aici. Eu am fost închis pentru că am încercat să fac ceva pentru țară. Da. Ai încercat să faci ceva pentru țară, să bagi în comunism, ești bun. Am încercat să fac ceva ce acest om, toată lumea știe puțin, acest regere, nu va reuși niciodată să facă. Pentru că nu e nebun. Te gândi pentru că nu e nebun sau nu e idiot? Te gândi la asta? Te întreb sincer. Eu pot să fac o performanță destul de bună. Eu am vrut să aduc comunismul în România. Pentru că în perioada Da, sigur. în perioada monarhisto Comunistul, asta mă sperie. Asta mă sperie. De când și până când monarhisto-comunistul. Înțeleg că e pro-monarhist, dar monarhisto-comunistul asta nu-mi place. Nu. Dar eu sunt pro-monarhisto-democrație, adică monarhie constituțională, adică care Constituția face nu știu ce, adică un fel de coneație între democrație și monarhie, în fine. Poate o să explic într-un... De fapt, dacă... Cred că pun pe curiozitate pe canalul de istorie, geografie și biologie, dacă vrei să fac ce un clip despre asta, despre tipuri de conducere. a fost cea mai bună perioadă. Nu înțeleg ce a Da, trebuit sigur, cea mai bună perioadă. Unde-i? În China, de Sud, unde-i? democrație. Pentru că în continuare i-a prostit proștii aia de corupți atâta timp. Și acum sunt la închisoare, toți. Deci, tot planetei. Împreună cu tine. Eu n-am făcut niciun rău. N-am furat bani de la nimeni, n-am nimic. Da, sigur. Păi cât vrei să punem pariu, boss? Păi cât vrei să punem pariu că... Păi cât vrei să punem pariu că ai furat ceva? Păi cât vrei să punem pariu? Pe care am luat pe nimica a fost când mi-a dat acel regere să fac țara din comunism. Ei bine, și am zis, bineînțeles, că de ce nu? Hai să Păi facem vrei să faci țara în comunism, boss, pentru că s-au primit alții bani și pentru că tu și RGR ți-au mai mulți bani decât s-au promis ăia că o să-ți ia dacă faci țara în comunist. Cu banii am făcut spitale, am făcut multe chestii. Și uite că totuși am fost băgat la închisoare. De ce? Nu știu. Ei bine, eu am o propunere pentru voi. Că tu ești nebun, oare de aia? Mie, de fapt, nu la închisoare trebuie să te bage, la spital de nebun trebuie să te bage. Că tu ești nebun. Trebuie să te bage la spital de nebuni. La Trilulii, la Bălânceanca cu tine. Pentru că și eu știu că voi sunteți aici de mai mult timp. Ei bine, eu îl vreau pe regele, vreau să îi fac ceva mai, nu știu, ceva ce n-a reușit atâția hoți care au scăpat de la închisoarea asta, comiți. Stai așa, bă, tu ne-ai chemat de aici să ne spui că vrei să faci un plan ca să-l omori pe primarul Băristean? Păi bă, aici, tu n-ai auzit că este respectat, este nevoie să-l respecti, dacă nu respecti, s-ar putea să se întâmple ceva rău cu tine. Da, să dă ceva rău cu tine în toată țara aia dacă nu îl respecti. Dacă nu te-ai prins. În toată România Minecraft se întâmplă ceva rău cu tine dacă nu îl respecti. Dacă nu te-ai prins. Auzi, mă, eu ți-am dat niște bani, parcă ai uitat de banii ăia, mai taci dracu din gură. Deci, eu Da, vreau, așa să nu ești corupție. în de față, îl vreau pe regere mort. Sau vreau să fiu eu la putere. Și să nu mai împiedice nimeni. Așa că haideți să facem planul pe care vi l-am spus eu. În momentul de față, eu să sun cu număr privat și o să-l ameninț. Ei bine, mie peste câteva zile o să mi se dea drumul. Ei bine, eu vreau să veniți cu mine în Băristean, că mi se dă drumul, că o să îi rog să vă dea și vouă drumul polițiștii și așa v-ați făcut pe dată. Și haideți să mergem în Băristean. Și ce să te asculte?
Stai că nu mi-ai dat bloc. Deci să te ascult. Distrugem toată reputația primarului. Și cum presupui că să faci asta? Când se așteaptă lumea mai puțin, candidez eu ca primar. Și așa, la anul sunt alegeri. Ei bine, eu în seara asta sunt alegeri de parlamentar și din câte am auzit rezultate, partidul acestuia s-a clasat pe locul al doilea. Da. Ei bine, vreau să distrug reputația. Pentru că el în momentul de față are o reputație destul de bună. Și a avut Destul? întotdeauna... Destul de bună, boss? Eu zic că a fost insane. Ridicol de bună. Infinit de bună. Vreau să o distrug. Am și o mică întrebare, dar cum vrei să facem asta? Ok, Asta vreau și eu să știu. plecăm la închisoare, mergem în Bălăjada. Care e planul? Bă, băieți, eu cred că ăsta ne-a prostit ăsta. Ăsta vrea să facem planul și să nu ne dea niciun ban. Eu zic mai bine să-l închidem la el în pușcărie. Puii mei. Bă, Marcele, poți dracu să taci din gură, că omul ăsta mi-a dat bani, vrea să facem ceva. Tu nu dai seama că e istorie, frate, suntem plătiți în închisoare, să facem ceva când suntem în libertate. Ok, dar bă, băieți, dar voi sunteți normal, că îmi pare rău. Bă, ăsta, eu nu fac așa ceva. Eu sunt partea lui, sincer. Ăsta e cel mai normal la cap. Pentru că, unul, mi-e frică de regere. Pentru că n-ai văzut ce... Bă, sincer și mie mi-e frică de regere și eu sunt aliatul lui. Și regelui. Cred că dacă îi spun de pe acum că eu, în perioada corupției l-am votat, ori pe oricine am votat fix la ieși și n-a fost bine, băi, cred că o să țipe la mine, o să-mi țină morala teorică că n-a fost bine. Ori, nu știu, pui mei, Da. o să facă ceva. N-ai văzut, adică, frate, omul a executat o grămadă de persoane prin ordine judecătorească. Asta este și ideea. Și decizia judecătoare. Mută, fătălăule. Asta Ești este și bun. ideea. Ești bun, vorbești și tu, vorbești dacă e Populescu Pascu aici. Ești bun. Vreau să-i distrug reputația, ca după aia lumea să-i ceară demisia. Să-i ceară demisia și mai mult după și executarea. Vreau să plătească pentru tot. Frate, adică eu l-am ajutat cu multe resurse să-și recupereze reputația, să-și facă o reputație în Să-și doi. facă o reputație. 1 și 2. El te-a ajutat pe tine să devii primar, deșteptul practic. Deșteptul practic. El te-a ajutat pe tine să devii primar prin revoluția aia. Deșteptul practic. Dacă nu-l susțineam eu, nu-l vota nici dracu. Și eu asta Da, sigur. Când l-ai susținut? Boss, nu vreau să fiu rău sau ceva. Doar că boss, l-ai susținut pe el, pe RGR. Tu l-ai susținut pe RGR doar în ce episod? Din episodul 6-7. După ce el deja și-a alegere și deja era primar de nu știu cât timp. De câteva săptămâni. Și avea legere. Adică după ce am ajuns eu în serie, ai apărut și tu. Ai fost băgat și tu, adică și tu te-ai întâlnit cu ei. Adică tu te-ai întâlnit cu ei. Tu, Păurescu, Pascovici, te-ai întâlnit cu RGR și ai vorbit cu el. După ce am intrat eu în serie, după ce am apărut eu în serie și după ce am făcut eu prima reacție la viața de primar făcută de RGR, atunci a fost prima dată când după aia ai apărut tu. Merit în pârnaie pentru ce? Vreau răzbunare. Deci, știți planul. Pentru ce a decis judecătorul, boss? Îți spun eu, pentru ce a decis judecătorul? Trebuie să vi-l spun. Atâta vă zic. Cine nu știe planul sau nu s-a prins de plan, înseamnă că e prost. Și o să-i mai explic. Și tu ești și mai prost, boss. Tu ești de 10.000 de ori mai prost. Nu vreau să fiu rău. Vreau să fiu rău cu tine. Dar tu ești, Păurescu Pascu, ești de 10.000 de 10 ori mai prost decât mine. Seara viitoare seară. Alo, gata pauza, hai, la celule. Și omul meu nu auzi nimic. Ești bolud. Au camere de la vedere, n-au nimic. A venit ăsta. Haideți, băieți. Haideți să mergem. Mihai, îți să stai calmat. Deci, după câteva minute de amor. Mihai, cum să-ți explic eu mai frumos? Tatăl tău e politician. Știi, eu sunt politician. Da, toată lumea știe și va fi și fiul tău politician. Hit pentru sezonul 3. Și cred că acum, dacă m-a auzit, cred că mă strânge de gât. Cred că mă strânge de gât și mă dau cu capul de pereți. Primar, aici în oraș. Am fost președinte. E bine, tatăl tău, Toată lumea știe. cum este el așa de popular și votat, bineînțeles că are și niște rivali. Niște rivali care nu interesau de noi oamenii, ne umplea cu impozite și taxe și mai pe scurt nu interesa de noi oamenii. Cum trăim, dacă suntem bine, dacă avem ce mânca, nu interesa. E bine, și eu acum 14 ani, tata a făcut în așa fel încât eu să alung chestia aceasta, să respect, să mă interesez dacă are lumea să mănânce și de prețurile astea. E bine, tatăl tău, păi acum la cineva, nu știu cine, care îl urăște pe tati. Dar tata nu moare, tati nu va muri niciodată. Tati Păi ce vrei să spunem pe el? Mințind, vei muri. Tati este păzit de Dumnezeu, cum e și tu și Ana. Se păzit de Dumnezeu, pe noi n-are ce. Da, păzit de Dumnezeu, de asta 2 dintre 3, afară de 2 dintre 3 ați murit. Dumnezeu ne va lua. La el când va considera că e nevoie. Da, poate când vă face ceva gaură în cap. Nu când vrea
cine știe cine a fost acela. Și te rog eu frumos. Da, nu când a vrut ăla, dar da, a fost, doar că nu când a vrut ăla. Când a venit altul. Altul și mai nebun care ți-a făcut ție și încă cuiva, nu fiului tău. Soției lui. Chiar în cap. Ai încredere și nu mai Cred că mă omoară răgără dacă nu ce vede clipul ăsta. Cred că mă strânge de gât și mă omoară aici. Aici cred că mă îngroapă omul meu. Ops, azi. Aici cred că mă îngroapă omul meu. credere și nu mai plânge pentru că tati nu pleacă nicăieri. Nu pleacă nicăieri, nu moare. Tata nu moare. Pe cât vrei să punem părâu? Ok, normal. Ok, sper că ne-am lămurit. Acum trebuie frumos, dă camera ta, pentru că tati are ceva de făcut. Plouă afară de viață mi-aduc. Cred că mă răgără, mă omoară la finalul. După ce vede clipul ăsta, cred că mă îngroapă. Cred că mă bagă direct la 100 de metri sub pământ, cred că mă bagă. La 200 de metri sub pământ mă bagă. Direct acolo mă ia cu el. Unde va merge el, mă ia cu el. Bun. Ok, frumos. Unde am rămas eu cu Ana Pop? Hai că poate mi-e mie ceva în seara asta. Nu. Ok, bine, unde am rămas? Ce zici? Vrei să continuăm? Începem așa de bine. Iubire, nu prea mai am chef. Sunt obosită, nu bă. Bă, iară faci astea. Îmi zici că ai chef de piciorul de jos și nu mai ai chef acum. Ești obosită, sora mea, am vorbit tot, nici 10 minute am vorbit cu filmul, când s-a dus cheful. Bă, nu vă înțeleg pe voi femeile. Pe bune acum, vrei sau nu vrei? Bine, noapte bună la bucătărie. Băga mi-și piciorul jos, că îmi iese și mie de ceva în seara asta. Două așa. Nu se dat de 5 ori cu ușa în cap. Va urma. Abia așa să vedem ce se va întâmpla în continuare. Oricum, e clar ca bună ziua că Râgără va omorâ la finalul clipului ăsta. Când după ce vede clipul ăsta, sigur mă îngroapă. Sigur direct mă bagă în mormânt. Fain asta. Și fain și asta. Și Râgără întrebare. Cum ai reușit să faci asta? Numere. Nu merge să dai clip pe acest clip, trebuie să intri tu pe mult. Dar vreau Râgără să-mi zici dacă se poate cum ai făcut tu acest outro. Dacă se poate să-mi zici. Mie, dacă nu mă omoară. Oricum, sper că v-a plăcut. Nu uitați să subscribe și să subscribe. Ai de capul meu când e lung. Am făcut clipul ăsta așa să ia a doua parte a lui plus încă 10 minute. Ai de capul meu. M-am întors în forță. Oricum, sper că dacă v-a plăcut, nu uitați să subscribe și să subscribe și ne vedem în următorul. Pa!